Salut! Sunt Daniela Irimia, trainer, coach și autor de cărți și te invit la o conversație despre coaching. Ce este, cum ne ajută, când e oportun să apelăm la astfel de servicii. Dar hai să luăm cu început. Ce este sau cine este un coach? În primul rând este un profesionist pregătit, școlit în mod special pentru a acompania clienții în procese creative, într-un ghidaj care să-i ajute pe aceștia să-și atingă obiectivele, să fie mai fericiți, să fie mai împăcați cu sine. Practic, coachul este un ghid, un antrenor pentru performanță, cum îmi place mie să spun, pentru că este și genul de coaching pe care îl fac. Lucrez în special cu profesioniști, cu antreprenori, cu manageri, cu lideri, care au diverse provocări și simt nevoia de un spațiu în care să se uite cu mai multă atenție la valorile personale, să se uite cu mai multă atenție la provocările pe care le au, să găsească alternative, să găsească soluții mai bune de a rezolva problemele cu care se întâlnesc în dezvoltarea lor. Ei bine, mulți clienți apreciază ca acest coach, care, atenție, este școlit să facă coaching, nu este obligatoriu să aibă pregătirea în domeniul clientului, dar mulți clienți apreciază coachii care au experiență, background în domeniul în care ei activează. Nu este obligatoriu, dar ajută. Este, de exemplu, și unul dintre motivele pentru care majoritatea clientelor mele sunt antreprenoare, pentru că se identifică cu experiența mea profesională. Eu am peste 15 ani de antreprenoriat și pot să înțeleg foarte, foarte bine provocările prin care trece o femeie care își construiește propria afacere sau o dezvoltă și în același timp are familie, vrea să aibă și grijă de ea și căutăm să găsim echilibrul ăsta între toate și să facem lucrurile care sunt importante pentru noi, dar fără a suferi pe una din părți. Deci, coachingul e o călătorie. De cele mai multe ori vorbim de 6, 8, 10, undeva în maxim 12 sesiuni, în care împreună cu clientul, coachul creează spațiu de conștientizare, de dezvoltare, de învățare. E un spațiu de antrenament. Ei bine, dacă la training putem să spunem foarte clar ce obținem la finalul procesului, în coaching depinde foarte mult cu ce vine clientul în proces, care sunt obiectivele. Și acum să ne uităm și care sunt de obicei motivele pentru care oamenii apelează la coaching. Sunt într-un moment de cumpănă în viața personală sau profesională. Au de făcut schimbări și simt că sunt blocați sau n-au curajul să acționeze. Mai apelăm la coaching atunci când ne simțim demotivați, când am început o acțiune, o activitate, dar pe măsură ce înaintăm și dăm de greu, simțim că motivația noastră se duce într-o parte descendentă. Și aici un coach poate să ajute extraordinar de mult. Mai apelăm la coaching când simțim că suntem într-un conflict interior, că ceva nu se leagă. Deși în exterior pare că avem viața perfectă, noi în interiorul nostru simțim că ceva nu se aliniază acolo și de cele mai multe ori discuția o să meargă în direcția valorilor personale, în identitate, dacă ceea ce eu fac astăzi îmi servește cu adevărat și mâine și imaginea pe care eu o am despre mine sau despre cariera mea în următorii, nu știu, 5, 10, 15 ani sau pe toată viața. Când mai apelează oamenii la coaching, atunci când se simt singuri în activitatea lor. Și asta, din nou, se întâmplă frecvent antreprenoarelor care încep să intre cu adevărat în provocările unui business
Și atunci apare provocarea, ok, cât timp stau să fac mâncare, cât timp petrec pe acasă, uite că e nevoie să merg la evenimente, uite că e nevoie să merg prin weekend nu știu unde și atunci trebuie găsit mixul ăsta. Un coach mai este și un antrenor și susține de cele mai multe ori clienții în dezvoltarea de abilități. Atenție, nu e același lucru ca la training unde predau tehnici, metode prin care, nu știu, să comunici mai bine, să-ți gestionezi mai bine timpul. Coaching-ul vine să întregească pachetul de training unde învăț, dezvolt skill-uri cu aplicarea lor și cum se simte în momentul în care eu fac un lucru care nu mi este obișnuit. Deci mixul ideal, mixul perfect din punctul meu de vedere este training, cursuri, pregătire, învățare teoretică pe care o pui în practică și practica cu care mergi apoi în coaching și o dezbați, o analizezi, vezi ce a funcționat, ce puteai face diferit, ce puteai face mai bine, uh, cum se pupă, cum se potrivește noul comportament cu identitatea și cu valorile tale. Deci e un mix foarte, foarte fain, mie îmi place și văd beneficiile exponențial mai mare la clienții care îmbină partea de training, de învățare cu partea de coaching. Coachingul este un proces de obicei de scurtă durată, că nu e ca la terapie unde merg ani de zile, ci este o intervenție punctuală, orientată pe obiectiv. De începutul anului. Să spunem că ai ca obiectiv, nu știu, vrei să scrii o carte. Ok, scrierea unei cărți este un proces. O să ai nevoie de cel puțin câteva luni pentru asta, ai nevoie de disciplină, ai nevoie de analiză, ai nevoie de să-ți creezi spațiu și ai nevoie de motivație și perseverență. Iar la nivelul ăsta de motivație, perseverență, inspirație, s-ar putea ca aceste conversații cu un coach să fie extraordinar de utile. Ca să închei, ți-aș recomanda să testezi. Poți să-ți programezi o sesiune gratuită cu mine, să ne cunoaștem, să vedem în ce măsură sunt omul potrivit pentru tine și pentru obiectivele tale. Ce aș mai vrea să menționez este faptul că eu, pe lângă formarea în coaching, vin cu această multă experiență în antreprenoriat, pentru că am avut diverse și am mai multe afaceri, mai multe direcții. Vin și cu experiența de trainer de comunicare, de leadership, de planificare și organizare. Am foarte, foarte mult knowledge, foarte, foarte multă cunoaștere acumulate prin prisma meseriei, că na, asta fac, îi învăț pe oameni, îi ajut să se dezvolte. Iar multe din sesiunile mele îmbină partea de coaching cu partea de mentorat și asta se pare că este o combinație foarte potrivită pentru multe dintre clientele mele. Așa că sunt aici, la un mesaj distanță și te încurajez să lucrezi la tine. Cu siguranță este cea mai bună investiție pe care fiecare dintre noi putem să o facem. Te îmbrățișez și contactează-mă dacă vrei să ne cunoaștem și să aprofundăm subiectul.